la un nou videoclip înainte să... Nu știu de ce m-a sunat cineva și s-a întrebat și filmarea. Când am sărit de pe ăsta. Acum o să facem... Ce spui cum să facem? O să facem tot pe o cărpiață hârtie farfece. Asta. Uitați, hai! L-am luat. Îi dau să te dai în hinta de bebeluș. Aceea. Haide să ne ducem la ea. Bun, s-a pus, uitați-l. Petișor, o să ai și tu mulți abonați. Și acum îl dăm un pic. Stai după aia de pe ea. Hai. Uitați! Să începem, hai! M-a bătut! Îmi dă provocarea. Sus pe acoperiș la topoganul acela. Îmi spune acum. Ce să fac? Îl provoc pe Paul ca să dea tare de pe hinta aceea și să sară. să sară. Mi-a zis de aia înainte. Aia emoții. Pentru că asta sunt primele lui. Nu? Vlogul. Mă dau și eu. Mă dau un pic acum sunt pe hintă și după aia filmează petișor. Nu petișor. Bun, petișor, vine la tine imediat! Ai putut? Da, gata. Hai! Să mă văd? Că eu nu văd de aici. Dar vine mai aproape cu el. Acum ce zici, te vezi? Nu știu. Nu mă văd așa. Nu te vezi. Dar uite Bă, acum. dar ține-l către mine cum îți. Așa? Sar! Pica jos! De mai mult. Cum filmezi, omule? Bun, hai! Și ultima dată, Biozu, e foarte. Hai! Să vedem ce provocare îmi dă să se gândească. Deci spune provocare. Eu îl provoc pe Paul ca să îl vede pe unul ca să cânte. Bun. Am văzut deja. O să încep să cânt la ei. Dar filmează tu să se moare. Să vedeți ce... Aleluia! Mama! Și cânt aici se poate. Bun, nu știu dacă s-a văzut, dar pentru că este deja întuneric afară, nu știu cât e ceasul, mâine mă duc la școală, joi. Dar când o să vin de la școală, am 4 ore și petișoarea tot 4, singura dată când am 4 ore, o să mă duc după petișor, Da. Și o să mai filmăm. Bun, acum o să mai filmăm doar unul, vedem noi ce, cum jucăm un pic cu mingea. Nu uitați să dați like și subscribe. Trebuie să vă vă abonați. Da, abonați-vă dacă vă plac videoclipurile astea. La revedere, ceau!